S-a spart perna, s-a spart furtunul. La un moment dat tot începeam să ating pierdere de aer la pernele de aer. Se aude o pierdere de aer. Salutare prieteni, se pare că după cum puteți vedea am lăsat mașina ridicată peste noapte și fața este coborâtă, așa că astăzi vă voi arăta cum verificăm pierdere de aer la pernele de aer dacă avem și cum le rezolvăm. Aseară am sesizat că mergând cu ea la un moment dat tot începeam să ating, frecam pe la bumpere peste tot și presiunea din perne a început să scadă, scădea treptat. Ce îmi plac cold start-urile astea! Da, cold start-ul de benzinar mi se pare altceva. Haideți să pornim compresorul să încarce butelia. Aici putem vedea presiunea din perne. Trebuie să repar eu puțin ecranele astea de aici, niște digiți. Și putem vedea că fața are un bars un pic, nu este zero, dar a pierdut destul de mult aer peste noapte. Ia văd că se umflă. Stă cât să pot să merg cu mașina, dar în mers se scade treptat și trebuie să vedem de unde este această pierdere și să o rezolvăm. Hai să trecem la treabă. Se pare că am cam descoperit leaking-ul de aer înainte să mă apuc cu verificările, pentru că o să bag telefonul aici să auziți și voi. Nu știu exact dacă se aude pe filmare, dar în partea asta se aude o pierdere de aer. Deci nu voi fi nevoit să iau toată instalația la verificat. O să desfac roata pe partea aceasta și o să văd care este problema aici. S-a spart perna, s-a spart furtunul, s-a rupt cupla. Hai să verificăm. A trecut o oră de când am lăsat mașina așa, nu am putut să mă ocup atunci de ea și s-a lăsat cam atât în limita posibilă a mersului. Deci în momentul de față mi-ar fi imposibil să plec la un drum lung cu ea. Așa că acum haideți să desfacem roata să vedem ce s-a întâmplat acolo. Înainte de a ridica mașina pe cric, nu uitați niciodată să o asigurați cu frâna de mână. Se ia din portbagaj una bucată cric și una bucată trusă de scule. Cricul se va monta în suportul dedicat pentru cric. Vedeți gâlca aia acolo? Exact aici în spate este o umflătură pe prag. Aici se va monta cricul. Este o tablă dublată mai rezistentă. Ok, asta e metoda pe care o folosesc eu. Nu trebuie să procedați la fel. Eu îmi fixez cricul în suportul dedicat, dar nu îl ridic. Este doar montat până la limită, adică nu este ridicat deloc. Cum puteți vedea, este moale, doar să fie fixat. Iar după asta luăm una bucată cheie de roți, fixăm și ne apucăm și desfacem prezoanele. Bun, prezoanele odată slăbite, cred că m-am exprimat greșit înainte, nu desfacem prezoanele, le slăbim. Putem să ne apucăm să ridicăm mașina pe cric până când roata se ridică de la sol și ne permite să o scoatem. Odată ce mașina este ridicată, desfacem fiecare prezon de tot. Prezoanele le strângem după ce le-am dat jos și le punem într-un loc unde nu le vom pierde și unde nu se vor umple de mizerie. Facem puțin curățenie în spațiul de lucru și dăm cu roata afară. Ok, roata se ia și cu ajutorul ei asigurăm mașina. Judecând după urmele de păcat pe care le putem vedea aici și după cupla asta care este frecată în ultimul hal, putem observa că problema a provenit de la mine. De ce de la mine? Pentru că ultima dată când am pus cupla asta aici, am avut o problemă. Furtunul aici s-a spart. Asta a fost un easy fix pe care eu l-am făcut la momentul respectiv și nu am fost foarte atent cum o montez și cum stă în poziție. Așa că janta
a frecat sau anvelopa a frecat în cuplă până a deteriorat-o și se pare că pe aici pierde aer. Scoatem tot aerul din instalație pentru că mașina este pe cric, iar dacă scot cupla de acolo și presiunea iese foarte rapid, e posibil ca mașina să cadă de pe cric. Așa că ușor o să o desumflu. Puteți să vedeți cum discul se ridică în sus pentru că perna se strânge. Avem aici punguța magică cu cuple pe care o ține mereu după noi și nu numai acestea. Să vedeți că dacă vă puneți suspensie pe aer, inevitabil veți avea cuple după voi, precum și furtuni de rezervă, precum și alte piese de schimb sau de mentenanță. Am desfăcut cupla cea veche care este polizată, după cum puteți vedea, și înlocuim cu cupla nouă care vine aici. De data aceasta am montat cupla cât de în spate am putut. Am băgat furtunul ăsta mai înăuntru și am verificat la viraj sper să nu se mai rupă. Montăm tot în sens invers și vedem dacă mai avem vreo problemuță. Am montat roata pe poziție și strângem fiecare prezon. Am început cu prezonul ăsta, după care în diagonal l-am strâns pe ăsta și acum am mai pus unul aici și cu siguranță o să mai vin cu unul sus și cu ultimul. O strângem la mână cât ne permite așa cu roata sus. E puțin incomod cu o mână, de ce să vă mint. După care lăsăm roata jos și o strângem cât putem de tare. E momentul adevărului. Pornim mașinuța pentru că o să ne pornească compresorul și nu vrem să mâncăm bateria. Și mergem să umflăm pernele. Hai să vedem ce și cum. Eu unul nu mai aud niciun sunet, ceea ce mă face să cred că problema este rezolvată acum. O să o las așa umflată și mai târziu revenim ca să o verificăm. A trecut încă o oră de la reparație și mașina se prezintă ca un SUV, după cum puteți vedea. Pierderile de aer au dispărut, ceea ce mă bucură foarte tare. Mă bucur că nu a fost nimic grav și serios. Sper că am putut să vă învăț ceva și astăzi. Și din nou, sper că videoclipurile mele vă inspiră și pot să vă învăț și eu ceva. Cam atât și pe astăzi. Dacă v-a plăcut și acest clip, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube, subscribe, clopoțel, like și share la prietenii voștri.